Avem un alt subiect și un alt invitat. E vorba de Radu Țuțeanu, jurnalist la Săptămânalul 7. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Discutăm despre o industrie care a început să înflorească la Iași, dacă putem spune așa, industria IT. Știu că realizez un material pentru Săptămânalul 7 Est fix cu acest subiect. Haideți să plecăm de la câteva date concrete, de la o statistică, zic eu. Putem vorbi de o industrie IT la Iași în momentul ăsta? Da, categoric. Sunt în jur de 900 de firme care funcționează în domeniul IT. Dintre acestea, 8 companii sunt cu peste 100 de angajați și în documentarea pe care am făcut-o am aflat, de exemplu, că Embarcadero are 120 de angajați și în fiecare an aduce la Iași 4 milioane și jumătate de dolari. Bani care rămân la Iași. Da, sunt aici investiți, rulați. 800 de firme e o cifră impresionantă. Dacă e, cum spuneai, 8 peste sau cu număr minim 100, e clar avem măcar 1000 care lucrează în cele mai mari firme. Putem, din ce ai discutat, știu că ai documentat materialul cu șefii mai multor firme, cu reprezentanți, cu profesori, reprezentanți ai facultăților de profil, putem vorbi despre industria asta IT să o considerăm ca pe o șansă de dezvoltare a Iașului? Da, este categoric o șansă. Dacă ne gândim că platforma Fortus în prezent are cam 800 de angajați, din atât au mai rămas. Practic, în locul vechii industrii s-a construit de multe ori pe cont propriu o alta practică a viitorului, care este conectată extraordinar de bine la tot mapamondul. Deci, firme din Iași dotează companii din America, din Asia, din Europa, colaborează, conlucrează cu birouri din Sankt Petersburg, din San Francisco și tot acest domeniu, tot acest fenomen nu are, cred, o identitate deocamdată. Dacă știm despre Fortus, ce s-a întâmplat acolo, despre toate aceste companii nu știm exact ce au realizat, pentru că unele dispar, unele cresc, altele descresc și e un fenomen care se întâmplă oarecum în umbră. Fenomenul ăsta, dezvoltarea asta a zonei IT s-a întâmplat accelerat în ultima perioadă, a început în anii 90, mai târziu, ce anume ai aflat? Anul 2001, când a avut loc scutirea de la plata impozitului a programatorilor IT, este piatra de hotar a industriei IT din România. Din 2001 au început să intre... Atunci a fost declicul. Da, a fost declicul. Până în 2006, crema au luat-o orașele București, Cluj, Timișoara și în ultimii 6 ani Iașul a devenit ținta acestor companii. Care ar fi cauza? De ce în ultimii 4-5 ani s-au îndreptat în sfârșit ochii și spre Iași? Piața saturată acolo, nu mai sunt specialiști de angajat, practic promoții întregi care ies la Timișoara, la Cluj, la București sunt imediat absorbite de piața internă, iar cei ultra pleacă în America sau în alte părți. A venit acel moment când companiile și-au dat seama că în alte orașe nu mai găsesc specialiști și s-au uitat spre Iași. Au văzut 4 pepiniere de specialiști IT și mă refer aici la 3 pepiniere la Universitatea Alexandru Ioan Cuza, Facultatea de Informatică, Facultatea de Matematică și cea de Economie și Administrarea Afacerilor, plus automatica și calculatoare de la Politehnică. Această plajă
A primit companii de afară și sunt foarte, foarte mari. Embarcadero, nu le spun numele, dar sunt giganți, Pe extraordinari. lângă saturația asta de la București și Timișoara, poate un alt motiv a fost și forța de muncă mai ieftină în zona asta? Asta cred că e valabil pentru toată țara. Cred că e o diferență între cum sunt plătiți cei din România și cei din Germania sau America. Adică la fel de competenți, Da. dar aici e o Cred că sumă... de 2-3 ori mai puțin primesc, însă au beneficiul că sunt acasă, lângă familie, într-un mediu pe care îl iubesc, pentru că directorul de la o companie cu care am vorbit a spus: românii își iubesc țara foarte mult, chiar dacă nu o spun. Mulți doresc să rămână în țară, chiar dacă sunt plătiți mai puțin. Bine, tu spui că sunt plătiți, dar lumea să nu înțeleagă prost, sunt plătiți mai prost în comparație cu dacă ar fi făcut același lucru în Germania, da? Dar comparând la salariile din România, ei câștigă destul de bine, nu? Da. Cam care ar fi salariul, să spunem, mediu pe care îl câștigă un tânăr ce lucrează în industria asta IT la Iași? Și un absolvent este primit într-o asemenea companie cu un salar de 1000-1500 de euro. De euro. Da, de euro. Și pe parcurs crește, ajunge și la 3000 de euro. Dacă este Deci manager vorbim sau... de câteva sute, poate mii de oameni, da? În Iași, care câștigă 6-7 mii de lei, da? În Iași, net, în condițiile în care un salariu mediu, să spunem, undeva la 1400-1500 de lei, deci un venit cât de cât bunicel, chiar și pentru România. Absolut. Discutam cu un recrutator, un tânăr de 26 de ani, sunt foarte tineri, deci majoritatea sub 30 de ani, și el din Germania încearcă să îi atragă pe specialiștii IT din Iași și cumva el prezintă sumbru atmosfera din Iași, din domeniul IT. Dar nu i-aș da dreptate. Bine, pe de altă parte, dacă spuneai că el e în Germania și recrutează pentru o firmă nemțească, e logic nu să-i atragă acolo, că ăsta e scopul lui. E doar o legendă sau marile firme IT intră în facultăți și urmăresc posibili viitori angajați din anul 1, 2, 3 de facultate? Chiar așa se întâmplă? Așa se întâmplă, nu e deloc un secret. Sunt programe organizate de universități în colaborare cu aceste mari companii. E vorba de stagii, de pregătire. În jur de 10% din studenții de la facultate sunt selectați pe bază de CV, pe bază de cunoștințe, intră în acest sistem, țin legătura apoi cu aceste companii și cei mai buni sunt rechemați după ce au absolvit facultatea. Asta e modalitatea care arată ce apreciere, ce prețuire este pentru acest aur cenușiu. Am citit într-un material publicat de Presa Centrală care spunea că cererea pe piața asta e mai mare decât oferta de muncă. Spune-mi un pic, dacă ai vorbit cu cei ce recrutează, dacă ce învață studenții în școală are corespondent în activitatea propriu-zisă. Că știm cu toții, în multe cazuri, la multe specializări, la multe facultăți, ce se învață în școală e cam diferit de cei în economia reală, să spunem. Da. Cei care intră în aceste programe de internship, la aceste stagii, e clar că prind orice schimbare din domeniul. Probabil că cei din afara acestor stagii probabil nu sunt atât de sclipitori, dar au, cred, șansa unor profesori care la rândul lor beneficiază de instruirea sau pregătirea facilitată de mari companii. Pentru că există tineri la 26 de ani, absolvenți ai facultății de informatică,
acești tineri vin de la București și învață pe foștii lor profesori, care cu 2-3 ani erau profesori, învață ceea ce s-a schimbat la nivelul companiei Microsoft sau o industrie vie, e un domeniu în care schimbările probabil să petrec chiar și în momentul în care noi vorbim acum. Adică nu e, să spunem, o activitate pe care ai un grad de predictibilitate de 2, 3, 5, 10 ani. Aici totul e în continuă mișcare. Vorbeai de vârsta destul de mică. Știu că ai vorbit cu un ieșan, da, care lucrează la filiala din România Microsoft. Ce face el concret acolo? El este, să-i spun exact, este evanghelist. Asta m-a surprins. Da, este Academic Developer Evangelist. Ceea ce s-ar traduce printr-un propovăduitor la nivel academic al noilor inovații, al inovațiilor tehnologice din acest domeniu. El lucrează la Microsoft și este trimis de această companie de la București să le spună profesorilor, studenților ce îi așteaptă. Dacă vreți să fiți competitivi în momentul în care ați ieșit de pe băncile facultății sau voi ca profesor vreți să vă mențineți la un standard ridicat, uitați ce trebuie să învățați. Și vine cu diverse programe, instrumente, e un nivel greu de înțeles pentru profani. Și acest titlu, evanghelist, arată că practic sunt două lumi. Este o lume foarte specializată și ceilalți, noi care dacă stăm în fața unui calculator și am înțeles ce e la HTML sau PHP, credem că suntem mai tari, dar doar poate decât bunicii noștri. Vorbeai de faptul că firmele IT s-au întors cu fața spre Iași. Asta înseamnă că nu mai putem vorbi de un exod al creierilor, cel puțin în zona asta, nu? De IT. Ai noștri rămân acasă, ai informații, sunt și din cei care au plecat și vor să se întoarcă? Sunt și care vor să se întoarcă, dar despre aceștia informații trebuie să mai culeg. Exodul s-a terminat. Asta e citatul de la un director de companie mare cu sediul cu filială la Iași. El spune că specialiștii IT din Iași, din țară, preferă să rămână la aceste salarii, la aceste cunoștințe, la acest nivel și să aibă de-a face, să lucreze într-o companie la care oricum, dacă ar fi plecat, ar fi ajuns pe alt continent. Preferă să rămână la Iași și să își facă aici traiul. Există și un alt fenomen. Noi vorbim de specialiști IT, dar am aflat că există și ultra-specialiști. Aceștia, nu știu câți ar fi. Era vorba vorbeam de ultra-specialiști ăștia în contextul unei firme, da, cu capital integral românesc din Iași, o firmă mai micuță, dar care paradoxal lucrează la chestii mai complicate, sofisticate. Da. Despre ce e vorba aici? Este o poveste pe care am aflat-o astăzi, dar e surprinzătoare. Are sediul pe Sărărie și acum fac o paralelă cu Boșdeuca lui Creangă, poate e prea mult, dar pe Sărărie, o companie care în 2006 a pornit cu 12 angajați, au investit capital românesc 700.000 de euro și au dezvoltat un program, un software care se adresează brokerilor, arhitecturii interne a băncilor. Și ne-au spus că cea mai mare bancă de pe Wall Street le folosește software-ul. Nu mi-au spus numele pentru că există o clauză în contract să nu divulge numele, dar altă companie mare cu care au lucrat este American Airlines. Deci siguranța pasagerilor, a călătorilor de la American Airlines este facilitată și de acest program conceput pe Sărărie în Iași. Este fabulos. Sunt micii noștri eroi pe care nu-i cunoaște de fapt nimeni. Sunt cei care dau valoarea adăugată anonim.
Da. Ăsta e exemplul unei mici firme undeva ascunsă în sărărie, dar știu că ai vorbit și cu reprezentantul unei companii mari care a ales să-și deschidă una din filiale la Iași. El ce anume vede în specialiștii români, în specialiștii ieșeni? Cu domnul director Daniel Buleu de la Embarcadero Technologies, el spune că Iașul arată foarte bine la nivel de studii IT și spații pentru birouri. Palace e foarte important în acest domeniu. Și se plângea puțin de, se plângea de oarecum pasivitatea administrației în ultimii ani referitor la, comparativ cu alte orașe din alte colțuri ale lumii, unde imediat ce apare o asemenea companie, îi se creează infrastructură, au parte de tot ce înseamnă treceri de pietoni, asfaltare și această atenție nu le-a fost acordată, dar... Facilități fiscale, ți-a spus cineva că ar fi o altă solicitare de-a lor? Sau? Nu, scutirea de 16% pentru programatori este tot ce au primit și, de fapt, placa turnantă, imboldul pentru toate aceste afaceri dezvoltate la Iași. Sunt oameni importanți care vin la Iași și nu li se face cunoscută vizita. De exemplu, la această firmă de care am pomenit, a venit anul trecut evanghelistul șef al companiei, care pur și simplu a dezvoltat în anii 80 ceea ce învățam noi la școală, Turbo Pascal, niște programe pe care unii dintre noi au lucrat, au făcut primii pași. Ei, acești guru internaționali au venit la Iași, le-au arătat tinerilor ce să facă, cum să se dezvolte. Ne apropiem de final. O ultimă întrebare, te rog un răspuns scurt. Nu mai avem industrie tradițională, nu avem turism. Mare parte din economia Iașului e axată pe consum. Poate fi industria asta IT șansa Iașului? Este o șansă, dar dacă s-ar dezvolta, ar însemna o schimbare extraordinară la nivel de societate chiar, pentru că ce se întâmplă în acest domeniu definitoriu este meritocrația. În acest domeniu nu poți lucra pe nepotisme, nu poți intra pe nepotisme, pe pile. Din secunda zero, dacă nu știi... Dacă nu știi, ești aruncat afară. Ca o măsea stricată. Da. Bun, mulțumesc, Radu Țuianu. Am ajuns la finalul emisiunii. Pentru cei interesați de tema asta, luni 7 va publica un material amplu. Vă mulțumesc pentru atenție. O seară bună, la revedere!